și dedicație specială pentru fratele meu, pentru Ciprian, că a dat 200 de euro să trăiască familia de la Ciprian pentru această melodie, 200 de euro să trăiască familia, să fie sănătos. Aseară mergeam pe stradă, m-a luat de o fată, în blugi îmbrăcată, oh. Cum să fac să o cuceresc, cum să o păcălesc, prea mult o doresc, oh. Tu ești prima mea iubire, m-am îndrăgostit de tine, spune-mi ce să-ți dăruiesc, să te cuceresc. Solo! Solo, și dea Ciprian, încă 100 de euro, să trească familia, 200 de euro, 300 de euro, să dea Dumnezeu să dau 1000 de ani. 400. Ești fată sau măritată, că ești minunată, ești din cer picată, fată. Dacă mi-ai dat vreun răspuns, mi-ar fi de ajuns, fiindcă m-ai sedus. Oh, solo, de la Ciprian, încă 100 de dolari, trească familia. 200 de dolari, trească familia. 300 de dolari, trească familia. 400 pentru Elena, am avalanșă de bani, fraților, pentru Elena, 1000 de dolari, 1200 de dolari, 1300, trească familia, să fie sănătos. Încă 100 de dolari. Ești fată sau măritată, că ești minunată, ești din cer picată, fată. Dacă mi-ai dat vreun răspuns, mi-ar fi de ajuns, fiindcă m-ai sedus, oh. Și de Ciprian, pentru Elena lui, pentru viața lui, încă 150 de dolari, 100 de euro. 200 pentru Elena, 300 pentru Elena, să trăiască familia, tot ce vrea el. Ești fată sau măritată, că ești minunată, ești din cer picată, fată. Dacă mi-ai dat vreun răspuns, mi-ar fi de ajuns, fiindcă m-ai sedus, oh. Tu ești prima mea iubire, m-am îndrăgostit de tine, spune-mi ce să-ți dăruiesc, să te cuceresc. Solo! Pe la Ciprian încă 100 de euro. se anunță 100 de euro, 200 de euro, 300 de euro, 400 de euro. Să-i dea să dau să fie sănătoasă Elena lui. Ești fată sau măritată, ești din cer picată, că ești minunată, fată. Dacă mi-ai dat vreun răspuns, mi-ar fi de ajuns, fiindcă m-ai sedus. Solo! 100 de dolari, 200. 200 de dolari, 300 de dolari, 400 de dolari, 500, 600 de dolari și 100 de euro, fraților, să dea Dumnezeu sănătate, să trăiască 1000 de ani și eu pe lângă el. Dacă mi-ai dat vreun răspuns, mi-ar fi de ajuns, fiindcă m-ai sedus, oh. Tu ești prima mea iubire, m-am îndrăgostit de tine, spune-mi ce să-ți dăruiesc, să te cuceresc. Tu ești prima mea iubire, m-am îndrăgostit de tine, spune-mi ce să-ți dăruiesc, să te cuceresc. Dea Ciprian, încă 100 de euro. 200 pentru melodia care vine, fraților. 300. 500 de euro, să dea Dumnezeu să trăiască 1000 de ani. Aseară mergeam pe stradă, m-a luat de o fată, în blugi îmbrăcată, oh. Cum să fac să o cuceresc, cum să o păcălesc, prea mult o doresc, oh. Tu ești prima mea iubire, m-am îndrăgostit de tine, spune-mi ce să-ți dăruiesc, să te cuceresc.
prima mea iubire m-am îndrăgostit de tine, spune ce să-ți dăruiesc, să te cuceresc. Pentru Ciprian, să încheie această melodie și va începe următoarea, fraților.